Big doing 17.1. RX. RX. 2 kilo, 4, 5, 6, 7. 7 here. Handle 1 kilogram. Ia bagă-le aici, bagă-le pe bară. Bun, lasă așa că o să strâng eu, vine și o să strâng. Okay. Box, line, block. Stai că vin eu, ce? Las că vin eu și strâng. Lasă, să nu mișc cutia. Încerc de aici, dar cu bărbie. Încep cu așa, Cu snake-ul, da. Go. Pune pieptul jos. Bravo. Pune pieptul jos, exact. Lipește stângii de sol. Așa. Ține space, eu mor. Așa. Să nu-ți ții respirația niciodată, respiri, de fiecare dată respiri. Bravo, pune pieptul jos acolo. Mai mult din picioare. Trage aer, expiră. Trage aer, expiră. Expiră. Îți dai picioarele mai mult, deschide și picioare. Nu ridica așa. Respiră, nu te grăui. Controlează respirația, să nu ții respirația pe loc. Tot timpul să respiri. Bravo. Găsește-ți un baterie bună. Intrarea nici pe aceea. Găsește-ți un mișcare, găsește-ți pe respirație. Așa aici, bravo. Hai, țineți ritmul, nu mergi prea tare nici pe aceea. Așa, hai. Pe pasul, go. Trage aer, expira. Hai. Bravo. Respiră.
trage aer puternic. Trage aer, expiră. Încearcă să controlezi respirația. Trage aer, expiră. Trage aer, expiră. Controlează-ți respirația. Trage mult mari de aer. Trage. Așa. Hai. Hai. Bravo. Hai că-ți bați timpul dacă ții așa. Hai. Împinge din picioare mai mult. Lasă fundul mai jos. Respiră. Trage aer. Trage aer. Trage aer. Bravo. Trage aer. Concentrează-te pe expirație, să expiri tot aerul. Scoate tot aerul din tine și o să vezi că o tragi cât trebuie. Tragi tot aerul. Așa. Poți să faci o secundă pauză sus, dacă... Așa. Poți să faci o secundă pauză sus, reglezi. Bravo. Așa. Fă pauză sus. Așa. Bravo. Hai. Trage gură de aer puternic și hai, sus. Trage aer. Nu te omori cu respirația, respiră, controlează. Expir tot. Expiră tot. Trage aer mult, mică. Respiră, trage aer, trage aer, trage aer, așa. Hai, sus. Așa. Trage aer, bravo. Bravo, bravo. Așa. Respiră, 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 respiră. Trage aer. Controlează respirația. Mai trage de multe ori așa cu mine. Trage mai mult. Expiri. Hai. Hai. Sus. Hai. Trage aer mai mult. Trage aer. Deschide gura și trage aer. Trage mult aer. Hai. Așa. Așa. Bravo. Fă un pic pauză acolo. Hai, sus. Bravo. Trage aer, trage aer, trage aer. Hai un pic. Mâinile la spate un pic, o secundă. Hai. Una. Fă pauză sus. La fiecare 10 faci un pic pauză sus. Una. Așa. 4. Bine din picioare mult din 5. Bravo. Hai. 8. 9. 10. Bravo. 11. Ține ritmul ăsta, ține ritmul ăsta, nici prea tare, nici prea încet. Ține bara acolo, ține gantera aproape de tine. Hai. Important e să o ții pe lângă corp tot timpul și când o duci jos. Hai. Trage aer mult, trage aer mult. Bravo. Hai. Hai că poți, nu te exagera, 8 minute. Hai că poți să-ți bați timpul. Dacă mergi tot așa, poți cu 3 minute. Hai. Ia-o, nu mai, hai, ia-o, nu mai lași. Hai. Sus. Hai. Hai. Așa. Bravo, Ion. Respiră. Ține gantera aproape de tine, coboră pe mijloc. Așa, nu mai lăsa pe stânga, pe lângă tine. Așa. Hai. Bravo. Respira, așa, gândește space. Așa.
Respiră, respiră, trage aer. Așa. Trage aer mult, trage aer, hop. Inspiri, trage aer și inspiri. Hai, pune-te jos. Ultimile 15 bărbi trebuie să-ți dai all out cu săritură, hai. Nu mai faci niciun pas, îți dai până ca să batem timpul ăla. Hai, sus. Hai, țineți ritmul. Sari un pic întoarsă, sari un pic întoarcere înainte. Hai, sus. Așa, hai. Bravo. Pune pieptul jos, un pic mai în spate. Hai, sus. Trage aer, hai, sus, nu te oprești, că trup ritmul, nu te oprești, da? Hai, da. Așa, respiră, trage aer mult. Hai, nu te oprești niciodată, orice ar fi, oricât de rău te simți, nu te oprești, mai bine mergi un pic mai încet, dar nu te oprești. Hai, putem să terminăm, hai, da. Bravo. Haide! Hai, nu te oprești, Iza, ți-am zis să nu te oprești. Nu mai stai nicio secundă, n-ai voie să stai. Hai, n-ai voie să stai deloc. Faci pasul, faci o secundă, jumătate de secundă, faci pauză jos. Hai. Pune-te jos, hai. Tragi o gură de aer. Și sus, hai. Sus. Bravo, Iza. Hai, mă, că poți să-ți bați timpul. Hai. Tragi aer. Și hai, 25-25. Și tare. Una, hai că poți. Nu pe lângă tine, aproape de poți. Hai, că nu te mai tragi. Hai. 8. 9. Bravo. Nu te oprești, Iza. Bă, nu renunți. Hai, mă. Bă, Iza, sus. Nu te pui jos. Hai. Sus. Sus. Iza, ridică-te. 15. Hai, mă. Hai. Nu renunți. Hai. Dă-te una. Și faci sus pauză. Hai, respiră. 6. Așa. Bravo. 8. Bravo. Așa. 9. 20. Hai că pot. 21. Cum mi pauză să fie? 22. Așa. 23. Hai, nu mai, mergem la pasul ăsta. Hai, o să fie greu, o să oprești. Hai, că poți să faci posibilitatea asta, hai. Hai, nu te oprești. Hai, poți să bați timpul cu minut. Hai, nu te oprești. Poți să doare, că data nu te oprești. Hai, să treci și la fără minut, te relaxezi. Hai, respiră, hai. Treci un pic pe durerea asta și ăsta. Bravo, hai, nu mai las, orice fi nu las. Hai, bine, câte? Câte? Hai, sus, nu stai jos, că cade din acolo dacă stai jos, te rog, ridică-te, Iza, hai, imediat la asta, bravo. Hai, câte una, hai că poți. Hai, 2, hai, dacă poți să bați timpul, 1 minut. Hai.
Trage aer mai, hai. Bravo, hai, sport. Asta e tău, e tău, e tău. Hai, nu te bate nimeni, hai. Hai. Instant mergi ca bărbi și te duci pe cursă. Și dai drumul. Hai, dai drumul, hai, dai drumul, sus, hai. Hai, n-ai timp, hai. Una. Hai, sus, hai. Două. Hai, dai până leșin, hai. Trei. Hai, sus, bravo, Ita. Hai, trage de tine. Hai, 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 pune, fă-l. Hai, sus, hai, sus. Hai, 4, hai. Hai, e ca 1 pe distanță, hai, sus, hai. 5, hai, go. Hai, sus. 5, 6, bravo. Hai, hai, 7. Hai, Isa, hai, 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 sus. Sus, Isa. Hai, mă, dă-i acum tare. Hai, că n-ai ce să pierzi acum. Hai, Isa. Hai, să-ți bagi timpul, vreo 4 de 30 de secunde. Hai, sus. Asta-i, mă. Hai, Isa, trage tare, nu o lași. Hai, garde, nu o lași, nu te mai oprești. Hai, trage acum un pic, hai, tare, repede. Câte mai ai? Hai, repede. Hai, sus. Bravo. Ia desfă. Asta e. 15 kilos. Bravo.